Salutare! Mihai Botez este numele meu, am 34 de ani, sunt din Bârlad, iar din 2016, din 21 decembrie 2016 mai exact, reprezint județul Vaslui în Parlamentul României. De curând mi-am anunțat candidatura pentru un nou mandat. Am făcut acest lucru printr-o postare pe Facebook, am trimis și un comunicat de presă, astfel încât toată lumea să știe intenția mea de a candida. Am primit o serie de reacții, o serie de întrebări. Cine ești tu? Ce ai făcut până acum? Ce anume te recomandă pe tine pentru a fi parlamentar și reprezentant al județului Vaslui? Consider că sunt niște întrebări legitime. Eu am făcut tot ce a ținut de mine ca în anii aceștia să comunic cine sunt, ce am făcut. Elementele mele de CV sunt transparente pe site-ul meu, pe mihaibotez.ro sau pe Camera Deputaților, dar se pare că nu este suficient, așa că, încă o dată, acum când vă cer din nou votul, vreau să vă transmit și să vă răspund de fapt la aceste întrebări. Cred că oamenii ar trebui să cunoască două elemente importante despre toți candidații. 1. Cum anume au fost aleși de către partidele lor și 2. Desigur, elementele de CV, experiența profesională, educația care îi recomandă pentru această funcție. Eu am făcut liceul Mihai Eminescu, am mers la profil economic, pentru că fratele meu mai mare a făcut tot profil economic și el pentru mine a fost un model mereu și am mers tot la profilul economic, apoi am mers la ASE, am făcut facultatea de economie din cadrul ASE București și apoi un masterat de economie europeană. Educația mea formală s-a terminat aici, însă apetența mea, dorința mea de a învăța nu s-a terminat aici, așa că am mers la cursuri de antreprenoriat, am citit cărți de leadership, de management, am urmărit efectiv antreprenori, pentru că m-a interesat funcționarea unei organizații și modul în care se dezvoltă o afacere. Apropo de asta, ar trebui să mai fac o mică paranteză. Era gluma aceea cu inginerul rus care orice proiectează, tot tank iese. Mie orice plan de afaceri gândeam, îmi ieșea tot o chestie ce ține de antreprenoriat social, o organizație non-profit. Mă gândeam foarte mult la oameni, la angajați, la clienți, la furnizori. Gândeam că să fie bine pentru toată lumea. Cam atât despre educația mea formală. Aș vrea să vă spun un pic și ce am făcut în acești ani, ce am lucrat. M-am angajat chiar din 2006, în decembrie 2006 mă angajam part-time, lucram pentru că trebuia să mă întrețin la facultate. Pe timpul zilei eram la facultate, citeam și învățam diverse, iar 4 ore pe zi, seara, mergeam la job. În 2008 m-am angajat la o companie care activează în domeniul financiar non-bancar. Acolo am lucrat mai bine de 8 ani, am lucrat până când am intrat în Parlament. În 2016, când eram pregătit să fac pasul mai departe, nu am făcut pasul către antreprenoriat, ci toată energia și creativitatea mea le-am pus în slujba lui Nicușor Dan, în slujba Uniunii Salvați Bucureștiul și în slujba acestui obiectiv ca Bucureștiul să aibă la primărie un om competent, un om capabil. Lucrurile au evoluat, iar în 2016, în noiembrie, am înființat USR la Vaslui și de aici am candidat în alegeri și am format o echipă mică, dar inimoasă, cu 12 oameni. Am făcut campanie la Vaslui și în cele din urmă am primit un loc în Parlamentul României. În acești ani, obiectivul meu a fost să fiu acel parlamentar pe care aș fi vrut eu să-l văd. Aș fi vrut să văd un parlamentar care să fie printre oameni, un parlamentar care să aibă bun simț, un om care să fie aproape de cetățeni, care să comunice și să dialogueze mai bine cu cetățenii. Asta am încercat să fiu în acești ani. Un om care să ajute până la urmă alți lideri să evolueze. Așa lideri am întâlnit eu și așa am vrut și eu să fiu la rândul meu. Și într-o bună măsură am construit la Vaslui o echipă foarte bună. Și cu această echipă candidez acum în 2020. Și vă cerem votul pentru a putea pune bazele unei noi clase politice care să facă politică cu adevărat și să pună instituțiile statului la treabă pentru cetățeni.
Am ținut legătura cu oamenii, cu cetățenii, am trimis adrese către ministere, am trimis adrese către instituțiile din județ. Am încercat să îi fac pe oameni să înțeleagă care este treaba unui parlamentar, ce ar trebui să facă politicienii și să aducem un pic de efervescență în acest plan politic și să înțelegem regulile democratice și să punem până la urmă instituțiile la treabă pentru cetățeni. Dați-mi, vă rog, șansa să intru din nou în Parlament, dați-ne șansa a Alianței USR Plus să meargă în Parlament și nu o să regretați, o să aveți oameni noi în politică, o să aveți oameni cinstiți, competenți și care vor fi mereu în legătură cu dumneavoastră. Votați pe 6 decembrie candidații Alianței USR Plus. Vă mulțumesc foarte mult!